Haideți să ne mai trezim puțin cu încă un studiu de caz. Adrian Alexandrescu reprezintă Interactions, iar povestea pe care o va prezenta grădina Mega Image e cu adevărat super drăguță. Te rog. Bună dimineața! Un lucru pe care îl consider adevărat pentru toată lumea care lucrează în industria asta este că ne dorim toți glorie, faimă și premii. În principiu, cam toți vrem să lucrăm pentru Apple și Nike ca să ne aducă următorul mare premiu, dar la fel de adevărat e că jumătate din premiile pe care noi le-am luat de-a cursul anului le-am luat cu morcov, cu cartofi și cu ceapă de la Mega Image și ăsta este un studiu de caz tot pe morcov, cartofi și ceapă și tot cu un premiu în spate. Mega Image are o marcă proprie care se numește Gusturi Românești. Sunt made in România, sunt legume, printre altele legume și fructe cultivate corect, în modul tradițional. Obiectivul nostru a fost să comunicăm chestia asta, să activăm comunitatea de pe Facebook și motivul pentru care avem atât de multe premii luate cu cartofi și ceapă este că, în general, Mega Image are curajul să-și ducă proiectele din online, să se întâmple ceva și în magazine. Și așa și-a fost și în cazul ăsta. Un joc simplu, cum să fii în hainele unui fermier timp de câteva săptămâni. Îți începi un joc cu o rezervă de galbeni și parcele pe care poți să-ți cultivi fructe și legume. Este și un element de strategie. Fructele și legumele, evident, sunt din cele care sunt și gusturi românești, se găsesc și în magazine. Fiecare fruct și legum are timpul ei propriu de creștere și o decizie strategică dacă cultivi chestii care cresc mai greu sau mai încet, pentru că fiecare dintre ele îți aduce beneficii mai mari sau mai mici. În fiecare zi, peste grădină, se abate un fenomen natural care ori dă ghes plantelor să crească mai repede, ori le încetinește din creștere. De exemplu, asta este o cârtiță, este una dintre chestiile care ți se pot întâmpla în grădină, sau niște greieri, sau un sistem nou de irigații și toate lucrurile astea îți influențează creșterea plantelor din grădină. Odată ce ai reușit să aduci recolta la maturitate, o vinzi către Mega Image, în schimbul ei primești niște bani, poți să strângi mai mulți bani aducând prieteni care să-ți dea suportul lor. Iar la sfârșitul fiecarei săptămâni existau 5 premii pentru cei mai buni grădinari din punct de vedere al bugetului acumulat. Și în fiecare luni jocul începea din nou. Evident, pentru un touch de autenticitate puteai să-ți angajezi și grădinari suplimentari. Pentru autenticitate îi chema Ion, Marin și Vasile. Asta e. Și am și un filmuleț, dar înainte de asta aș vrea să vă spun care a fost marele premiu. Apropo de a face ceva care se reflecte și în magazin, v-am zis că jucătorii își vindeau recolta către Mega Image. Cei mai buni pe fiecare legumă, cel mai bun cultivator de morcov, cei mai buni cultivatori de ceapă sau de cartofi, timp de o lună, în anumite magazine Mega Image, morcovii și cartofii și ceapa Gusturi Românești le-au purtat numele. Se numeau morcovi Ioana Popescu, ceapă Vasilica și așa mai departe. Și, bineînțeles, cu o recompensă în plus față de asta. Și cred că putem uita, astea sunt niște... Uite, ceapa s-a numit Sorin Stăncescu, morcovi Alina Margareta Dragomirescu și așa mai departe. Și putem să vedem și un film. Și, mă rog, sunt și rezultatele și în film. Film?
Mulțumesc! Felicitări!